Ne va înlocui oare AI-ul? Eu aș zice că nu. Și asta am văzut spus de experți care lucrează cu machine learning și sunt în acest domeniu de inteligență artificială. De ce? Pentru că AI-ul va servi ca un asistent pentru munca noastră de zi cu zi. Bineînțeles că acum apar tot felul de titluri în presă, în social media sau oriunde vezi titluri de genul unde zice că AI-ul ne va înlocui. Și nu cred că este adevărat, cred că este mai mult pentru clickbait, cred că este mai mult pentru a crea șoc și groază în jurul nostru. Lucrurile nu cred că stau chiar așa. Va fi foarte mult timp de trecut până când AI-ul de fapt chiar va fi capabil să facă lucruri foarte complexe pe care noi oamenii le putem face. Ideea este simplă, pentru joburile actuale și joburile din viitorul apropiat vor fi 3 skill-uri care se cer din ce în ce mai mult și care chiar vor fi nu doar nice to have, dar chiar necesare. Vei avea nevoie. Primul lucru, împrietenește-te cu tehnologia. Cumva este de la sine înțeles, adică să fii deschis cu tehnologia, să te folosești de ea, să înveți să folosești tool-uri, pentru că viața va presupune tot mai multă tehnologie, joburile vor presupune tot mai multă tehnologie, asta este clar. În al doilea rând, ce cred că este foarte benefic și este un skill foarte interesant, mai puțin vorbit, dar care merită atenție. Critical thinking sau gândirea critică în română. Ideea este că noi ca oameni trebuie să fim capabili să separăm fapte de date, să fim cât mai analiști, să avem partea asta de a evalua, de a nu lua lucrurile de-a gata. Acest skill, despre el s-a vorbit foarte mult în facultăți, în universitățile din UK, din America, și de multe ori se transmite această idee că este skill-ul viitorului. Și din ce în ce mai mult ne apropiem de viitor și chiar devine un skill ce se menționează în descrierile de job. Ai nevoie să fii critic cu privire la fapte, la informații pe care le primești, ca să-ți dai seama să separi ce este adevărat, ce nu este adevărat, ce funcționează, ce nu poate să facă parte dintr-o strategie și așa mai departe. Să iei lucrurile la analizat, să le evaluezi. Și în al treilea rând, foarte important este să ai gândirea strategică, să te gândești cum se pot rezolva probleme, cum să aduci soluții la diverse probleme. Acum ce se întâmplă interesant, că noi avansăm și rezolvăm mai multe probleme. Se găsesc soluții în medicină, în finanțe, în diverse domenii. Dar, pentru că avansăm, se perpetuează mai multe probleme și alea trebuie rezolvate. Trebuie găsite soluții. Tot mai multe legături trebuie conectate. Și atunci, dacă ai gândirea deschisă, strategică de a rezolva probleme și de a aduce soluții, cu siguranță îți vei asigura șanse mari de a avea o carieră foarte bună. Așa că ține minte aceste 3 skill-uri și da, AI-ul poate este acolo, ne poate speria, dar nu ne înlocuiește.